Durează în medie cam 10 ani din momentul lansării conceptual al unei tehnologii până la comercializarea efectivă către clienții finali ai unei rețele de tehnologie telecomunicații. Ca și provocări, aici avem de două tipuri. Unele ar fi tehnologice, pentru că vorbim de viteze foarte mari care vor necesita revoluționarea zonei radio și operarea cu un spectru într-o frecvență care nu a mai fost folosită până acum. Se mai cheamă și spectrul de sub-terahertz. Al doilea tip de provocare ar fi de natură politică, și anume licitația spectrului către cei care îl vor folosi. Keysight a început puternic în zona de cercetare 6G, fiind membru fondator al unuia dintre proiectele de cercetare inițiale, început de Universitatea Oulu din Finlanda. Ce își propune Keysight este să faciliteze atât producătorilor de echipamente de rețea cât și operatorilor posibilitatea de a-și testa o rețea de la cap la coadă. În zona de telecomunicații avem o gamă variată de produse care îi ajută pe clienții noștri principali, și anume producătorii de echipamente de telefonie mobilă, dar și pe operatorii de telecomunicații, să își testeze rețelele end-to-end. Keysight a avut parteneriate strategice cu cei mai importanți producători de chipseturi de antene, sau G-Node-Biz denumite în 5G, și au lucrat cot la cot pentru a le oferi clienților finali produse de înaltă calitate. După definitivarea zonei radio, au venit și standardele pentru cealaltă bucată din rețeaua de telefonie mobile, și anume zona de core, care acum este cloud native. Utilizând produsele Keysight, soluția finală care ajunge la utilizator este testată și fără downtime. În primul rând, impactul major este în viața inginerilor din întreaga lume, care dezvoltă produse noi. Un alt impact major este downtime-ul foarte mic al rețelelor de telecomunicație, dar și respectarea a tot ce înseamnă quality of service. Ca să vă dau exemple din cele mai utilizate scenarii, ar fi câți utilizatori se pot conecta simultan la o antenă, cât trafic maxim pot ei genera. Se testează intens ceea ce se cheamă handover, trecerea comunicației telefonului de la o antenă la alta. Iar acest handover poate să fie de la o antenă 5G la o altă antenă 5G, dar poate să fie și de la o antenă 5G la o antenă 4G sau 3G, caz în care impactul este mult mai mare asupra transmisiilor de date. Și ce testează utilizatorii produselor Keysight este că impactul este minim, se pierd cât mai puține pachete pentru utilizator, această trecere între antene este insesizabilă. Și un exemplu și mai concret, când mă refer că avem downtime foarte mic, testarea serioasă a unei rețele o vedem atunci când nu rămânem fără semnal sau fără acces la date în zone aglomerate.